Pentru că să mor. Nu, am dat tot perete. Am găsit la ghenă cu femeia. Frumos la sunt, paștelul frumos la sunt. Dânsii oricum au venit la răzbunare, adică ce au făcut acum au venit la răzbunare, pentru că l-am prins pe fratele lui, că e un pedofil, Fraxu, lui Stan. Da. Haideți un pic mai în spate. Da, deci Eu sunt sătul de interrop pe pământul ăsta. Să moară mama. Dacă ar putea să nu mai existe interropi, eu sunt sătul de interrop pe pământul ăsta, frate. Eu real vorbesc. Nu știu dacă și voi, de eu sunt sătul. Adică, fii frate, ce faci, ce vrei, faci dar nu intra în spațiul personal al oamenilor cu care nu ai ce... N-am treabă, faceți ce vreți, dar eu sunt sătul de ei, frate. ăla este Antonio Stan, din clanul Moloz. Ei au venit la răzbunare. Vedeți cum vorbește, da? Așa. Eu aveam de filmat cu doamna. Da? Totul este filmat, deci nu am... Calmează-te, te rog frumos. Nu am constrâns-o cu nimic, nu am atacat cu nimic. Nu, frate, dar uite, un YouTuber, nu vreau să-i dau numele sau ceva să-i fac probleme, e un puștan, da, care stătea în Rahova și mi-a dat mesaj, face share stream, pula mea, pe TikTok, mi-a dat mesaj cu ei că un interlob de ăsta, cu ei cere bani, nu mai ieșea copilul de în casă cu ei de frică, mă, că îi cerea bani peste tot. Stătea să uita pe ăla când îi dona cineva și cerea bani peste tot cu ei, mâncați și pula ta. Îi lua banii la copilul ăla și nebun la cap și îmi dătea mesaje cu ei, mâncați și gura ta în continuu. Și nu știi ce să zici cu aia, că îl trimiți la poliție, îl trimiți să-i zic să se ducă la poliție cu aia și după aia poate îi face mai rău, mâncați-și gurată. Mi se pare e real, bă, băiatule, bă, mâncați-și gurată. Nu știu, n-am știut ce să-i zic cu aia, real vorbesc. Chiar mi-a dat mesaje, după aia am văzut că acum e ok, că s-a mutat de acolo, că pula mea, dar gen mi se pare la părinți prima dată, ce să facă, bă, părinții, că se duce mâncați-și gurată și dă vreuna în gură la părinte? Poliția trebuie, la poliție trebuie. Că la părinte, ca părinte, ce trebuie să-ți procesezi copilul, să vorbești cu respectivul. De ce îi faci mai așa lui copilul meu? Și ăla nu e în stare să vorbească, că ăla nu vorbește. Ai înțeles? Și îi dă lui tactul una, mâncați și gura ta, ești nebun. Poliția trebuie să rezolve. Că părintele e impulsiv și apără copilul, îți dai seama. Stați un pic, mai explicați-mi o dată, dumneavoastră, care e legătura cu femeia respectivă? Urmăream un caz că ar fi abuzat un elev. Și am venit să vorbesc cu dânsa. Ar fi abuzat un elev? Da, și vorbeam cu dânsa. Am înțeles. Și au apărut ei. Și au crezut că îi fac ceva. Și am zis, bă, nu-i fac nimic, ai totul filmat, au început să mă jure, să mă amenințe, ea a început să plângă și să spună că i-am făcut chestii și eu au început să mă alerge, să ne batem și să mă jure, să mă amenințe. Și uitați-vă la el, are 1,50 m, îi dau un capac, moare. Serios. Bă, coaie, la mine în cartier, coaie, veneau aia și îmi băga mâna în buzunar și îmi lua banii să pune. Până am zis stop, gata, frate, pe ce scârpă. Eram puștean, nu puteam să vin și eu cu... Îmi făceam vreo prietenă, ești nebun la cap, îmi făceam prietenă, trebuia să colesc blocurile, că mi-era frică de ei să mă duc, ești nebun la cap. Stop, coaie, gata, ajunge, ești nebun. Stop. Deci nu mai, coaie, stop. Nu puteam, ești nebun la cap, eram puștean, mi-era iurea să mă duc cu o prietenă în fața blocurilor și prost dacă trebuia să colesc blocurile, că pula mea... Stop, gata, stop. Dar oricum au venit la răzbunare. Au venit la răzbunare. Păi cum vorbesc, mă, că m-ai alergat până acum, m-am plictisit și eu. De identitate vreau și eu de la dumneavoastră. Da. Doamnă, calmați. Hai că băieți de cartier, dacă e. Nu i-am făcut, mă, nimic. Hai, prietene, frac, tu a violat femei și vorbești de mine. Ascultă-mă, te rog frumos, calmează-te. Să tacă din gură. Ce ai făcut cu ei? M-a mutat Gabriel. Sau mor dacă te mint. Dar nu a fost unul. A fost unul dintre motive, coaie, efectiv. A fost unul dintre motive. Nu mergeai ca șeful printre ei când aveai buzunarele goale. Băi, de râs. A fost o glumă bună. Dar imaginează câți copii sunt în postura aia, coaie. Tu aș, mă. Uite, bă, du-te drept de gunoi. Da, mă, că eu am făcut să o plângă. Să bați cu mine, nu așa, mă, violez femei. Care e acuz? Am înțeles cu el că... Are fel, domn? Trebuie să filmăm. Nu, să vă spune că ai dat nicio declarație. Cu YouTube, domnule. Haide, bă. Eu nu stau pe Vă rog frumos să rămâneți aici. Dar ce s-o obligat, mă arestezi ceva. Adică la 23 mai ajungeți aici pe barajul. Doamne. Stai. Nu am moschetarul, vreau. Să filmeze oricând și pe noi și pe dumneavoastră. Ha, mă. Ce face? Ăsta-i, mă? M-a spus să stau aici. Așa, ce s-a întâmplat? De ce ne-ați chemat? Sau ce? M-au atacat oamenii ăștia doi. V-au atacat? Da, m-au alergat, totul e filmat. Da, m-au alergat și m-au înjurat și m-au amenințat. M-a atacat, da. Bă, te-ai băgat pe mea în ghenul, uite, nu e V-a acolo. amenințat cu ceva? Cu moartea, da. Cu moartea? Și vreau să fac plângere la poliție. Da, haideți, lăsăm puțin. Nu las absolut nimic, pentru că altfel nu aveam dovadă. Dar ce are, bă, frate, mă? Nu pot să înțeleg. Băi, ca polițist, frate, cum tu sporți camera aia pe piept, așa și-o poartă și el. Poate să o poarte, poate să filmeze, e loc public. Nu, eu nu înțeleg cu poliția. Ce dracu are cu camere când filmezi? E lege, e spațiu public, poți să filmezi. What the fuck, coaie?
Numai în locurile private. În Kaufland, dacă e privat, gen în magazine astea private, în chestii n-ai voie să filmezi. Dar pe spațiu public poți să filmezi, ești nebun la cap. Nu înțeleg de ce, că... Atunci mergeți cu echipajul de poliție sau aveți mașină și Am mergem mașină. împreună. Haideți atunci să mergem la secție. Mulțumesc frumos. Vă rog să-i luați și pe ei. Da. Îmi spuneți dumneavoastră ce să fac? Nu, v-am rugat. Să-mi fie cu rușine, dar nu. Eu consider, real vorbesc, după comunicarea asta de acum, nu că e justiția așa ceva, eu nu cred că nenea asta merită să fie polițist. E prea impulsiv. Nu i-a făcut nimic, coaie. Azi vă rog frumos să-i luați și pe ei. Păi pula mea vrea să-l omoare, să rupe cu bătaia. Mie se pare că ăsta e... Nu știu, prea impulsiv. Ce trebuie cu Frumos, nu v-am spus ce să faceți, v-am rugat frumos. Luați și pe ei. Am spus, vă rog frumos să luați și pe ei. băiatul meu. Nu țip, poate n-auziți. Vedeți-mă, credeți că pe mine mă... Nu, v-am rugat, stimate domn. Influențează faptul Stimate că- domn. Auzi cum vorbește, cu stimate domn. Vă rog frumos, bă, uitați-vă cu aia. Hai să lăsăm faptul că e justiția sau ceva. Hai să lăsăm toate lucrurile astea. Vă rog frumos, stimate domn. Vă rog frumos, domnule. Domnul meu, stimate domn. Ești nebun? Pe cum să-i vorbești? Cum vrei să-i vorbești, mă? Bă, ceat. Bă, ceat, mâncava și vă trăi var familia voastră. Tu ești la muncă și apare și să spună ce să faci. Dar nu i-a spus, mă, ce să faci. Că vă rog frumos să-i luați și pe ei. Că au vrut să-l omoare. Gen să-l bată. Dacă îl ia pe el, să-l ia și pe ea. Ce dracu a spus greșit? Ce vrei să vorbească? Cumpărate, să-i pupe picioarele? Nu înțeleg, coaie. Mați că vă bag, vă încătușești și vă bag direct în mașină. Mă bateți? Vă bag, vă încătușești, vă bag în mașină, v-am zis. Stimate domn. Nu, v-am rugat, stimate domn. Influențează faptul că Stimate domn. filmați că vă bag, vă încătușești și vă bag direct în mașină. Mă bateți? Nu știu dacă a zis vă bat aici. Nu, v-am rugat, stimate domn. Influențează faptul că Stimate domn. filmați că vă bag, vă încătușești și vă bag direct în mașină. Mă bateți? Cred că a zis vă bat. Cred că a zis vă bat, mâncava și gura voastră. Nu, v-am rugat, stimate domn. Influențează faptul Stimate că domn. filmați că vă bag, vă încătușești și Vă bag. că pe mine mă... Nu, v-am rugat, stimate domn. Influențează faptul că Stimate domn. filmați că vă bag, vă încătușești și vă bag direct în mașină. Mă bateți? Vă bag, vă încătușești, vă bag în mașină, v-am zis. Stimate domn. Cred că e G. Domnule, nu-mi băgați cuvinte în gură, vă rog Stimate frumos. domn, v-am spus, vă rog să-i luați și pe ei, Haideți atât. să lăsăm toată... Eu nu sunt la teapa lor. Eu am venit, eu vă vorbesc cu respect. Păi și v-am explicat. Spuneți dumneavoastră mie ce să fac. Nu v-am spus, v-am rugat doar. Cine care dintre ei v-a amenințat? Burtosul și burtosul celălalt. Te-am amenințat eu? Da. Am zis să ne bată, nu te-am amenințat. Pentru că ai spus că ne bată. Hai-ți bate de bază la... Haideți să mergem. Nu ne invităm mă la bătaie? Noi mai mult să îi luăm. Poate greșesc, dar nu știu. Nu știu, poate greșesc, dar nu știu. N-am cum să merg acum. N-am cum să merg. Dacă erai cu maică ta, stăteai acasă, nu făceai pe prostul. Trebuie să mergem să clarificăm situația. Spuneți voi dacă greșesc cu aia. Situația asta mai de față. Deci, care e situația? S-au adresat amenințări, domnul spune că... Auziți? Haideți să mergem toată lumea. Haideți și dumneavoastră într-un echipaj de poliție, nu stăm după mașini. Domnul meu, haideți, intrați într-o mașină a poliției unde nu se mai filmează. Bun? Vă rog frumos, opriți Poate. telefonul. Haideți. Bine ați revenit. După cum ați văzut, s-a terminat Să fie așa comportamentul lui și să vorbească el fără să fie